De o clip așa din departament, știi ce zic? Pe Rage. Are fușa așa. Na. Eu să sta Captain Metalistul. Să aici în spate. Bă frate, dar ai play mâncați. E plain. Numai graburi. Mă simt ca pe Samp. Mamă, deci e forțini. Haide băi. Nu mai pot să urce ăștia pe ce e aici? Nu mai e loc pe mașină, mă. Suntem 4. Bă. What the fuck? Băi, ești turbat. Mamă, să fac dracului mai mare. What the hell? Da, bă, Andule, tu mai lipseai de aici din competiție, mâncați-și. Asta îți da așa o leacă de nostalgie, știi ce zic? În fine, ceau-les.